Bună ziua tuturor și bine ne-am regăsit. Vreau doar să mă asigur că mă văd, mă aud bine. Să verific în chat. Ok, mulțumesc pentru confirmare. Astăzi este luni și apreciez ca în fiecare sesiune de luni prezența voastră la seriile online, care au drept scop refacerea potențialului de vitalitate, energie și echilibru prin metode simple care devin un stil de viață ce se reflectă într-o stare excelentă de bine pe toate planurile. Pentru că, dacă suntem sinceri, nu cred că practic ne dorim doar să trăim mulți ani, da? Adică doar acesta să fie obiectivul nostru. Un obiectiv real ar fi să trăiești astfel încât să te simți excelent și să conștientizezi că trăiești și să te bucuri de viață. Mai ales după 35-40 de ani, când, conform standardelor generale din punct de vedere cronologic, omul nu mai este considerat tânăr, frumos și sănătos, da? Și totuși, în ciuda acestor statistici, acestor standarde generale, din punct de vedere cronologic, um, și totuși, practic, există posibilitatea să te simți excelent, da? Să ne simțim bine în corpul nostru, să avem energie, claritate, prezență, practic să ne putem bucura de viață în termenii pe care ni dorim noi. Aceste seri sunt dedicate vitalității, energiei și echilibrului și mai ales înțelegerii unui lucru foarte simplu. Corpul nostru ne vorbește permanent. Doar că de cele mai multe ori noi începem să-l ascultăm abia atunci când ne vorbește destul de tare, când urlă la noi, da? Și în seara aceasta vreau să descoperim împreună rutina zilnică ce îți susține această energie și echilibru pentru ca tu să ai mai multe resurse energetice pentru a trăi această viață așa cum ales să o experimentezi, da? Și știi ce? Poți avea rutina perfectă de dimineață, să mănânci sănătos, să faci mișcare, să iei suplimente, să ai grijă de tine și totuși un comentariu de-al partenerului sau a cuiva din social media, o conversație dificilă, o veste neașteptată și parcă întreaga ta zi se schimbă, da? Pentru că adevărata stare de bine nu ține doar de ceea ce faci pentru corpul tău. Ține și de felul în care sistemul tău nervos răspunde la ceea ce se întâmplă în jurul tău. Poți avea cea mai sănătoasă rutină, dar dacă la ora 9 dimineața corpul tău funcționează în modul de luptă sau fugi, asta practic îți poate influența energia, starea de spirit și felul în care experimentezi întreaga zi. Da? Iar scopul nu este să ajungem cu toți într-un punct în care, ok, nu ne mai deranjează nimic din exterior, nu ne mai afectează nimic, da? Scopul este să construim o suficientă stabilitate interioară, un echilibru, astfel încât într-o situație dificilă să nu-ți deturneze starea de dispoziție în următoarele 12 ore. Da? Iar practic în această seară voi explora cum putem combina două lumi, două direcții care de mai multe ori sunt tratate separat, da? Cumva merg așa pe două linii paralele. Una ar fi o rutină zilnică simplă, integrată ca stil de viață și cealaltă susținerea și reglarea sistemului nervos, astfel încât rutina ta să nu fie doar o listă de lucruri sănătoase pe care trebuie să le faci, da? Ci practic să devină un mod, un stil de viață prin care susții corpul, energia și resursele de care ai nevoie pentru viața pe care ales să o experimentezi în termenii tăi. De aceea, în această seară, vreau să-ți prezint ceea ce eu numesc codul vitalității. Sunt o suită de 5 pași pentru starea de bine continuă. Da? Un parcurs prin care vom privi organismul ca pe un întreg și vom vedea pas cu pas ce înseamnă să-i oferim condițiile necesare pentru a-și susține funcțiile normale și potențialul de vitalitate. Și veți vedea că ordinea acestor pași nu este întâmplătoare. Da? Pentru că înainte să construim această stare de echilibru, este nevoie să pregătim terenul. Și vom vedea exact cum putem susține procesele naturale ale organismului, astfel încât vitalitatea, echilibrul și energia, practic să devină stări naturale, firești, de zi cu zi, indiferent de ce evenimente se desfășoară în viața noastră.
Ok? Bun. Sunteți gata să începem? Pune-te, rog, unul în chat și să vedem energia grupului. Ok, super. O să vă rog ca pe parcurs, dacă sunt întrebări, să le adresați în chat și eu le voi prelua la final în sesiunea de întrebări și răspunsuri. Văd că lumea este gata să începem, așa că să pornim. Pentru cei care poate ați venit pentru prima dată la acest webinar, numele meu este Georgeta Stoian, am 53 de ani, de mai mult de 8 ani de zile studiez și aplic principii, da, acolo o să corecte să spun că am 53 de ani cronologici, de mai mult de 8 ani de zile studiez și aplic principii de întreținere complexă a organismului, de sănătate, de hidratare și de multe alte lucruri care sună așa mai sofisticat, dar pur și simplu că este vorba despre întreținerea mașinii noastre biologice. Și astăzi vom avea o întâlnire scurtă despre vitalitate și regenerare celulară, cum susținem practic procesele naturale ale organismului, astfel încât vitalitatea, echilibrul și energia să devină stări naturale, firești, de zi cu zi. Și nu vom vorbi despre ele ca modă sau ca trend de wellness, ci despre modul simplu în care corpul își menține echilibrul ca proces natural al organismului. Există o vorbă japoneză pe care am auzit-o la unul dintre evenimentele de wellness. De sănătate trebuie să te ocupi cu 3 ani înainte de apariția simptomului, nu cu 3 zile înainte să mori. Din păcate, foarte mulți oameni fac exact a doua variantă. De aceea am inițiat aceste serii online pentru ca acest mesaj de menținere a potențialului de vitalitate, energie în pași simpli, da? O să vedeți că sunt foarte simpli, să ajungă la cât mai multă lume. Da? Iar voi cei prezenți live sau cei care veți urmări înregistrarea să fiți ambasadori acestor seri online. Ce vom clarifica în această seară? Ce înseamnă procesele naturale ale corpului? De ce organismul pare să aibă tot mai puțină energie? Diferența dintre substanțe toxice și toxine? De ce instrumentele pentru menținerea vitalității nu sunt un lux de well-being, da? Ci o funcție normală a organismului și mai mult o responsabilitate a fiecăruia? Și cu permisiunea voastră, la finalul webinarului acestei serii online, vă voi prezenta instrumentul pe care îl folosesc de mai mult de 8 ani de zile pentru a menține vitalitatea și energia la cote optime și care nu mai este pentru mine nu mai este doar un simplu instrument, ci a devenit un stil de viață. Sunteți gata să pornim? Ok, super, mă bucur că avem energie. Bun, dar înainte să continui cu temele, vreau să adresez câteva întrebări. Și să puneți unul în chat, cei care vă regăsiți în aceste situații pe care le voi menționa. Câți dintre voi simțiți că nu mai aveți aceeași energie ca acum 15, 10 sau chiar acum 5 ani de zile? Câți vă treziți uneori obosiți chiar dacă ați dormit? Câți simțiți că organismul parcă funcționează mai greu decât înainte? Sau că recuperarea este mai greoaie după un efort fizic sau chiar unul mental? Sau că există momente de ceață mentală, de lipsă de concentrare pe parcursul zilei și uneori lipsă de motivație. Da? Majoritatea oamenilor care nu au auzit până în acest moment de soluția pe care vă prezenta la final răspund afirmativ la cel puțin una dintre aceste întrebări adresate. Și atunci apare întrebarea de ce anume, ce s-a schimbat? Iar atunci când apare această stare, de cele mai multe ori căutăm soluții rapide, de urgență, ca să stingem focul. O vitamină și nici măcar nu realizăm că de cele mai multe ori aceste vitamine pe care le cumpărăm pot fi produse din compuși sintetici și nu natural și de cele mai multe ori încărcăm organismul decât să-l ajutăm. O băutură care să ne energizeze, la fel plină de coloranți și arome artificiale, o cafea în plus, o metodă care să ne dea energie de moment, afirmații sau diferite alte practici meditative. Pentru poate că problema în sine nu este lipsa energiei. Când oamenii îmi spun, știi, Georgeta, nu mai am energie, eu îi întreb adesea, sunteți sigură că nu aveți energie? Sau poate energia pe care o aveți este deja consumată în alte direcții? Să compenseze, să filtreze și să elimine mai mult. Da? Adică ajunge să fie ocupat doar ca să ne asigure supraviețuirea
Da? Și gândiți-vă la telefonul mobil. Vi s-a întâmplat să observați că bateria se descarcă foarte repede? Nu pentru că telefonul este stricat, ci pentru că rulează prea multe aplicații în fundal. Uneori închideți câteva aplicații și dintr-o dată bateria ține mai mult. Poate că și organismul funcționează uneori într-un mod asemănător. Poate că nu este lipsă de energie, poate că este prea ocupat, da? Și atunci, întrebarea e foarte firească, ocupat cu ce, da? Practic cu lucrurile care se adună puțin câte puțin zi după zi. Mai puțin somn, mai puțină mișcare, mai mult stres, mese luate pe fugă, aer mai încărcat, mai multă presiune mentală, mai multă informație decât poate procesa creierul nostru. Organismul nu face altceva decât el încearcă permanent să țină pasul cu toate acestea, să gestioneze practic niște procese pe care nu le-a avut în manualul de utilizare. Și trebuie să recunoaștem că el face o treabă extraordinară, da? Dar cu toate acestea consumă resursele energetice ale sale. Și atunci apare întrebarea, dacă organismul își consumă energia încercând să gestioneze toate aceste provocări, câtă energie mai rămâne pentru regenerare? Și aici începem cu o întrebare pe care puțini oameni și-au pus-o vreodată. Trăim în cea mai avansată eră medicală din istoria omenirii. Mai multe spitale, mai mulți specialiști, mai multe descoperiri medicale decât orice generație care a venit înaintea noastră. Și totuși ceva se închide în interiorul corpului uman, la o scară și o viteză care nu au mai fost văzute până acum în toată istoria înregistrată. Da? Deci, practic, ceva nu se leagă. Și în această seară punem o întrebare simplă, dar confruntatoare. Cum putem trăi plin de vitalitate și energie în acest mediu sintetic? Oboseala este singurul simptom întâlnit în fiecare simptom fizic, cunoscut și practic e punctul care dezvăluie de unde trebuie să înceapă recăpătarea vitalității. Voi repeta această frază. Întotdeauna când apare o oboseală și o oboseală care este deja cronică, acesta este singurul simptom care însoțește orice alt simptom fizic cunoscut și practic e punctul care dezvăluie de unde trebuie să înceapă recăpătarea vitalității. Studiile arată că 40% din americani trăiesc acum cu cel puțin un simptom cronic, o cifră care de altfel s-a dublat într-o singură generație. Totuși, în ciuda acestei tendințe alimentare, majoritatea oamenilor nu au fost niciodată învățați să privească dincolo de simptomele lor. Să se întrebe ce ar putea încerca, de fapt, să comunice corpul lor. În schimb, diagnosticele sunt foarte rapid acceptate. Da? Simptomele încep să gestioneze simptomele și viața merge mai departe, fără a-și adresa vreodată întrebarea care contează de fapt cel mai mult. De ce? Care este cauza reală a acestor simptome? Pentru unii, această, um, aceasta pare a fi o oboseală care practic nu se rezolvă niciodată complet, indiferent de cât de mult se odihnesc. Da? Adică, știți, se trezesc mai obosiți decât s-au culcat. E cea mai frecventă frază care vine către mine. Pentru alții, ceața mentală este cea care le face dificilă senzația de prezență în propria viață. Mulți dintre ei, desigur, dau vina pe anul nașterii, pe ADN sau pe genetica lor. Da? Consideră că toate acestea se datorează vârstei cronologice. Timpul trece, mediul se degradează, pielea ne arată prima. Și cum ne arată prin cearcăne, da? Prin riduri. Ridurile sunt primul semn. Și de cele mai multe ori vine răspunsul, e normal la vârsta ta. Mi-aduc aminte că la 45 de ani că mi se spunea că e normal să mă doară genunchii, că e normal să mă balonez sau să am probleme cu digestia, că e normal să încep să mi se degradeze tenul, să-mi apară pet. Adică păreau foarte normale, iar în interiorul meu simțeam un pic că de-abia acum simt că încep viața, adică încă simțeam că am foarte multe de explorat și aveam nevoie de un corp care să susțină aceste experiențe. Și este foarte interesant că o stafidă care are un conținut de 14-16% este o boabă de strugure deshidratat, da? Practic care
a avut inițial un conținut de aproximativ 80% de apă. La fel ca și corpul uman, da? Exact la fel are și corpul uman. Deci, practic, procesul de a obține stafida este unul de deshidratare a boabei de strugure. Iar o față ridată, practic stafidită, noi o numim îmbătrânire. Serios, de ce acest dublu standard? Deci o stafidă este o boabă de strugure care a uitat că odată a fost o boabă de strugure, da? Însă pentru corpul uman stafidirea e normal să o numești îmbătrânire. Așa că scopul acestor webinarii, aceste întâlniri online, este de a inversa acest proces de stafidire, degradare celulară și o să vedem la final cum putem să facem asta. Deci pentru mulți, adevărata problemă se află chiar la suprafață. Și haideți să vedem ce s-a schimbat în ultimii 50-100 de ani. Da? Primul lucru fundamental schimbat este că organismul primește mai puține resurse decât ar avea nevoie. Ocean Robbins, unul dintre specialiștii în regenerare celulară pe care l-am întâlnit în studiile mele, spune că suntem simultan cea mai supraalimentată și cea mai subnutrită societate care a existat vreodată. Da? Și mă refer că înainte trebuia persoana să meargă să-și procure mâncarea sau trebuia recoltată, sămânțată și apoi culeasă, da? Recoltată. Iar acum e foarte simplu, adică ne este foarte simplu să găsim, să ne umplem frigiderele, da? Deci, practic, avem acces la o cantitate foarte mare de mâncare și foarte rapid. Doar că în interiorul lor ele nu mai conțin atât de multe resurse pe care să le folosească corpul. Da? Iar al doilea lucru care s-a schimbat în ultimii 50-100 de ani, organismul trebuie să gestioneze mai multe provocări decât oricând. Și o să le luăm pe rând, fiecare dintre aceste două lucruri care s-au schimbat fundamental. Primul, organismul primește mai puține resurse decât ar avea nevoie. Mai puține vitamine, mai puține minerale, mai puțini micronutrienți, adică noi mâncăm mai mult, dar nu ne și hrănim. La fel ca și în cazul apei, am vorbit săptămânile trecute la webinarul despre hidratare, să bei apă și să-ți hidratezi celula, corpul în general, nu sunt aceleași lucruri. La fel și cu ceea ce mâncăm. Nu tot ceea ce consumă ne și oferă nutrienții necesari. Îmi aduc aminte din copilărie, când tăiam un măr, se oxida imediat. Acum nu mai este la fel. Cantitatea de vitamina C pe care o luăm dintr-un măr, pe care o luam dintr-un măr acum câțiva zeci de ani, acum trebuie să o luăm din câteva kilograme de mere. Da? La fel și cu mineralele, este fix același lucru. Iar al doilea lucru fundamental schimbat în ultimii 50-100 de ani este că organismul trebuie să gestioneze mai multe agresiuni decât oricând în istoria umană. Aer, apă, alimente procesate, stres, medicamente, produse chimice, metabolismul propriu. Și să dau doar un exemplu scurt, acum, practic, toxinele din mediu, precum plumbul și mercurul, nu doar contribuie la povara toxică, ci înlocuiesc în mod activ mineralele esențiale la nivel celular. De când industria chimică a intersectat industria alimentară între anii 50-60, 1950-1960, prin mișcarea numită Revoluția Verde sau Green Revolution, și care a reprezentat un set de inițiative tehnologice care a crescut masiv producția agricolă mondială prin utilizarea de semințe hibrid, de îngrășăminte sintetice și pesticide. Organismul uman, practic, a trebuit să gestioneze mai multe agresiuni decât oricând din istoria umană. Da. Deci, pe de o parte, avem mai puține resurse nutritive, pe de altă parte, avem mai multe sarcini de prelucrat. Corpul are mai multe sarcini de prelucrat. Este ca și cum ai cere unei echipe mai mici să facă mai multă muncă. La un moment dat apare oboseala, este combinația perfectă pentru scăderea vitalității și pentru un deficit energetic. Și e foarte important să menționăm acest lucru. Corpul are un mecanism foarte eficient de a menține în echilibru celulele sale și acest mecanism se numește detoxifierea. Ce înseamnă detoxifierea de fapt? În acest context apare întrebarea. Când aud cuvântul detoxifiere, mulți oameni se gândesc la cure, ceaiuri sau diete. Corect?
Dar organismul se detoxifică în fiecare zi, are propriul lui sistem de detoxifiere, în fiecare oră, în fiecare minut. Detoxifierea este procesul natural prin care organismul identifică, neutralizează și elimină ceea ce nu este util. Da? Practic, corpul este construit pentru asta. Ficatul, rinichii, pielea, plămânii, sistemul limfatic, intestinul, toate participă practic permanent la procesul de eliminare. Problema nu este că organismul nu știe ce are de făcut, da? Și oricum nu o să o aștepte pe Georgeta, spune, hai, ce zici, ne detoxifiem sau nu, nu? Organismul știe perfect ce are de făcut. De asta se ocupă parte din sistemul nostru nervos, că asta și fost tema din seara asta, denumită sistemul parasimpatic. Ambele funcții, detoxifierea și regenerarea celulară, sunt coordonate de acest sistem. Problema apare atunci când cantitatea de încărcare fizică, emoțională, mentală devine mai mare decât capacitatea organismului de procesare și eliminare. Da? Practic, acest sistem este cumva anulat. Gândiți-vă la el ca la un potențiometru de volum la un radio. Da? Dai mai tare, se aude mai mult, dai mai spre limite. E cam așa și la jet. Nu se alunează, nu se închide de tot, dar este la o capacitate de funcționare foarte, foarte scăzută. Și în acest caz intră în funcțiune cealaltă categorie din partea sistemului nervos, care se numește sistemul nervos simpatic, cel care se ocupă doar de programe, strategii de supraviețuire și siguranță. Toate aceste programe funcționează pe pilot automat, caz în care detoxifierea, pentru că aparține de sistemul parasimpatic, este pusă pe hold, adică un pic pe oprire, nu complet, dar este redusă cantitatea de energie folosită pentru detoxifiere. Procesul de detoxifiere este un proces puternic energofag, consumă multă energie și atunci, pentru că corpul are nevoie de energie în alte procese, practic va pune detoxifierea pe o energie mai limitată. De aceea, detoxifierea eficientă nu înseamnă doar eliminare, înseamnă susținerea întregului organism. Da? Da, este clar ce înseamnă detoxifierea? Ok, mulțumesc. O imagine mai simplă ca să fie mai clar. Imaginați-vă că aveți o casă. În fiecare zi aduceți lucruri noi în casă, cutii, pungi, obiecte. La început este în regulă, corect? Dar dacă nu mai scoateți nimic în afară, da? După un timp începe să fie aglomerat. Nu pentru că nu știți să faceți ordine, ci pentru că intră mai mult decât iese. Cam asta se întâmplă și cu organismul. Când cantitatea de ce intră în corpul nostru, e nevoie de energie mai multă să proceseze pentru eliminare decât ceea ce intră ca și resursă. Da? Substanțe toxice, spuneam că vom face o explicație între substanțe toxice și toxine. Da? Aici este important să facem diferența între aceste două concepte. De ce anume? Substanțele toxice sunt elementele care vin din exterior, prin apă, aer, alimente, produse chimice, din întreținerea corporală a casei, hainele, iar toxinele, pe de altă parte, primele se numesc exotoxine, deci din exterior, și al doua se numesc endotoxine din interior. Iar toxinele, pe de altă parte, sunt substanțe rezultate în interiorul organismului. Produse ale metabolismului, reziduri celulare, produși de degradare, substanțe generate de microorganisme sau paraziți. Da? La fel cum într-o casă apare praf, chiar dacă nu aduce nimeni praf din pugălata de afară. Da? Corpul produce și el reziduri care necesită a fi eliminate. Da? Deci, practic, producția lui proprie. Organismul trebuie să gestioneze în acest caz ambele categorii, și substanțele toxice și toxinele. Și, practic, de aceea, detoxifierea eficientă nu înseamnă doar eliminare.
înseamnă susținerea întregului organism, așa cum am spus anterior. Și astfel, organismul are două categorii de munci pe care trebuie să le facă. Să gestioneze ceea ce vine din exterior și să elimine ceea ce rezultă din funcționarea sa normală. Iar vestea este că a avut la origine în manualul lui de utilizare cum să le gestioneze pe cele din interior, resturile, ca să zic așa, din procesele lui zilnice. Ca noi să ne putem mișca, respira, mânca, să trăim. Da? Pe cele din exterior, respectiv pe cele sintetice, nu prea știe ce să facă cu ele, așa că le depozitează prin țesuturi, organe, atunci când nu are resursele necesare să facă acest lucru. Da? De aceea, detoxifierea suplimentară pe care o facem și alegem să o facem este un act de susținere a corpului, acest vehicul cu care experimentăm viața și nu este doar un simplu trend de wellness. Da? Gândiți-vă la fel ca și cu o mașină. Am primit la livrare o mașină, avem o manuală de utilizare cu instrucțiunile producătorului, creatorului, de cum să utilizăm în condiții bune acel vehicul, da? Acest corp, și corpul este un vehicul, ne ducem punctul A în punctul B. Și, de exemplu, ne spune, ok, mașina funcționează pe benzină. Da, noi, neatenți, indolenți, name it, punem și motorină. Evident că motorul se gripează sau nu va mai funcționa, da? De asta e responsabilitatea noastră să ne uităm ce resurse îi dăm corpului și cum să diminuăm cât mai mult sarcina pe care acesta o are în a elimina ceea ce nu îi trebuie. Și aici vine răspunsul la cea mai frecventă întrebare pe care o aud în consultații, în media. De ce vorbim noi de detoxifiere? Că bunicii noștri nu se detoxifiau și au trăit foarte bine. Exact. Ei nu au avut nevoie de curățare de substanțe chimice străine corpului, care azi ajung la noi prin apă, aer, mâncare, acele substanțe toxice, exotoxine din exterior, da? În general sintetice. Nu au avut parte de pesticidele utilizate în agricultură, substanțe chimice sintetice în produse de curățare și articole de toaletă sau compuși chimici din produsele de cosmetică, îngrijire corporală. Nu au avut parte de câmpul electromagnetic, electromagnetic field, da? Conform studiului Reflex, finanțat de Uniunea Europeană, câmpul electromagnetic generat de device-urile electronice, telefoane, laptopuri, tablete, TV, provoacă modificarea ADN-ului, practic, ADN-ul fiind o antenă cristalină de frecvența poate fi modificată prin frecvențele care se administrează, să zic așa. Și asta, bineînțeles, că duce la creșterea riscului de mutație genetică. Metale grele, care se regăsesc acum și în alimente, le-am găsit adeseori în aparatele de biorezonanță. Mercur, plumb, arsenic. Bunicii noștri nu au avut parte de ustensile și ambalaje din plastic, de diferite obiecte de folosință zilnică, vase de teflon vechi, cuptor cu microunde, becuri, haine, textile, vopseluri, prafuri domestic ce pot conține compuși sintetici, perfluorurați, eterbifenilici, bromurați, etc., care toate practic acționează în corpul uman ca perturbatori endocrini. Se regăsesc de asemenea în covoare sau în vopseaua de pe pereți, fie că se află în aer, fie aceste substanțe chimice vin în corpul nostru prin intermediul pielii, da? Fără să ne dăm seama că suntem înconjurați în această supă toxică în fiecare zi. Și fără să mai vorbim, desigur, și de pericolele biologice, precum ucegaiul și fungii la care poate fi expus corpul, tot prin intermediul pielii sau ingerat. Fiecare acțiune pe care o întreprindem în fiecare zi are potențialul de a contribui la acumularea de substanțe toxice care obligă corpul să proceseze uneori, practic nici nu are resursele necesare cu care să proceseze aceste substanțe toxice și poate că nici măcar nu are instrucțiunile în manualul de utilizare
și care ajung în el și prin urmare el ajunge să le depună prin țesuturi, organe. Acum, desigur, eu nu vreau să vă sperii că nu putem trăi într-un glob de sticlă, da? Ci acum avem informația și avem și obligația să căutăm soluții pentru a putea trăi natural în acest mediu sintetic. De aceea, în zilele noastre, detoxifierea nu este un lux, un well-being trend. Da? Nimeni nu poate avea grijă de vitalitatea ta în locul tău. După ce înțelegi cum funcționează corpul și ce îl afectează zilnic, alegerea îți aparține. Da? Pentru că în acest context nu vorbim despre perfecțiune, nu vorbim despre wellness, nu vorbim despre trenduri. Da? Vorbim pur și simplu despre susținerea unei funcții naturale a organismului. Așa cum susținem somnul, așa cum susținem hidratarea, așa cum susținem respirația, alimentația. Detoxifierea este o funcție normală de întreținere a corpului și, așa cum am menționat mai devreme, este datoria noastră să susținem suplimentar această funcție în condițiile, mediului în care trăim în acest moment. Și ce putem face concret? Da? Vestea bună că organismul știe deja ce are de făcut. Rolul nostru nu este să înlocuim inteligența corpului. Rolul nostru este să-l susținem, să oferim apă de calitate, să-i oferim nutrienți, să reducem încărcarea inutilă, să susținem organele care lucrează pentru noi în fiecare zi, pas cu pas, consecvent. Da? Iar strict legat de apă, vreau să vă întreb dacă vă întâlniți adesea cu acea senzație de rigiditate, de când te dai jos din pat, acea tulburare în starea de spirit, da? Umeri încordați, senzația că oarecum corpul tău se întoarce încet împotriva ta. Așa cum am menționat mai devreme, ne e mai simplu, că așa am fost învățați să numim totul îmbătrânire. Dar am văzut, practic, că realitatea este cu totul alta. O mare parte din ceea ce numim îmbătrânire este, de fapt, uscăciune. Corpul tău devine încet ca un strugure care a uitat vreodată că a fost o boabă plină de strugure, plină de suc, da? Și a învățat să trăiască ca o stafidă. Și iată surpriza. Mulți oameni beau deja multă apă. Cară sticla după ei oriunde merg, sunt atenți la cantitatea de apă, își ating obiectivele de hidratare. Cu toate acestea, articulațiile lor încă dor. Țesuturile lor încă se simt încordate. Mișcarea lor continuă să fie cât mai lentă. De ce? Pentru că a bea apă și a hidrata țesutul nu sunt pe aceeași față a monedei. Și dau un exemplu foarte simplu. Apa de ploaie este foarte bună când plouă. Plouă, nu crește nivelul apei, udă grădinile, avem nevoie de apă. Da? Devine un pic neplăcut când această apă intră în casă și ne strică pe geam și ne strică mobila, parchetul și așa mai departe. Da? Și atunci ce facem? Închidem fereastra când plouă ca să nu ne strice apa. La fel se întâmplă și cu celula. Poarta de intrare a apei în celulă se închide atunci când apa care ajunge în dreptul celulei nu este apa pe care celula să o folosească în acel moment. Adică nu are anumite proprietăți, da? Nu este o apă bună pentru celulă. Iar acest mediu în care plotesc celulele și mediul din interiorul celulelor este format în mare parte din apă. Dar nu H2O de care am învățat la chimie, ci este o simbioză dintre apă și elemente chimice, minerale, electroliți, proteine, și ele necesită, practic, să fie menținută, această simbioză să fie menținută în anumite valori biologice, biochimice, ca să avem o viață de calitate, da? O stare de bine. Ideea e că apa nu trece prin noi ca printr-o conductă, da? Ci corpul se comportă ca un burete, absorbind această apă, da? Absorbind-o la nivel de intestine. Dar ca și în cazul unui burete, dacă acesta este foarte uscat, apa turnată pe burete rămâne la suprafață, da? Nu se umezește buretele. Astfel, organismul nostru muncește, consumă resurse prețioase ca să prelucreze, să aducă cât mai aproape de nevoile lui și să o poată absorbi. Și atunci, în loc să folosim resursele energetice, minerale, electroliți ale corpului
ca să adaptăm această apă, ca să nu treacă prin noi ca printr-o conductă, mai bine atunci când consumăm apa, ea deja să fie adaptată la nevoile lui și să folosească energia proprie în alte aspecte creatoare ale vieții și nu doar pe supraviețuire. Și legat de cum poate hidratarea să susțină reglarea sistemului nervos, ca așa am început webinarul în seara aceasta, pentru a ne menține această stare de echilibru numită homeostazie în medicină, practic, apa susține circulația și oxigenarea. Apa simbioza de care vorbeam, apa cu minerale, electroliți, da? Hidratarea adecvată ajută corpul să mențină un volum sanguin normal și reduce stresul fiziologic produs de deshidratare. Deci ajunge o cantitate suficientă de uh, sânge la creier, da? Și odată cu sângele și oxigen. Uh, Susține comunicarea dintre neuroni. Da? Apa și electroliții, precum sodiu și potasiu, sunt esențiali pentru transmiterea normală a impulsurilor nervoase. Neurotransmițătorii, creierul și neurotransmițătorii sunt 80-90% conținut apă. Prin urmare, o cantitate redusă de apă în neurotransmițători va duce ca aceste impulsuri nervoase să nu se mai efectueze corect și să se confunde cu informația trimisă, așa cum am menționat într-un webinar anterior, că senzația de foame este interpretată greșit, senzația de hidratare, de deshidratare este interpretată greșit ca o senzație de foame și nu ne este foame, dar pentru că neurotransmițătorii sunt deshidratați, informația vine la noi că ne este foame și atunci merge să mâncăm în loc să bem apă. Da? De-aia recomand încă o dată să consumăm 250 de ml înainte de a mânca. Dacă după ce am băut apa nu mai este foame, înseamnă că ne era sete și putem să mai continuăm. De aceea apa și echilibrul mineral sunt practic strâns legate de funcționarea normală neuromusculară. Apa mai ajută și cu claritate mentală. Deshidratarea poate fi asociată cu oboseală, cefalee, dificultăți de concentrare și modificări ale stării de dispoziție, tulburările de dispoziție. Da? Astfel, uneori, ceea ce interpretăm drept sistem nervos dereglat poate fi amplicat de o nevoie fiziologică foarte simplă. Apă, hrană, somn sau repaus. Un alt aspect reprezintă că apa susține echilibrul întregului organism. Digestie, termoreglarea, transportul nutrienților și eliminarea produselor metabolici depind de o hidratare adecvată, da? Adică apa care are anumite proprietăți, așa cum am menționat. Când corpul are resursele de bază, sistemul nervos are mai puține dezechilibru de compensat. Și menționam de legătura dintre sistemul nervos enteric, care se află la nivel de sistem digestiv, care comunică prin nervul vag cu sistemul nervos central. Și dacă sistemul nervos enteric, cel la nivel digestiv, este afectat de o digestie deficitară, de lipsa apei. Am spus că apa este foarte importantă în procesul de digestie și lipsa ei, practic, poate afecta procesul de digestie. Și atunci, automat, că și tulburări de dispoziție pot apărea și face dereglarea sistemului nervos. De asemenea, apa poate sprijini indirect trecerea din starea de alertă către siguranță, din sistemul simpatic către sistemul parasimpatic. Și aici apare o nuanță așa frumoasă, să o numesc. Nu doar apa contează, ci și felul în care bem apa. Abia încet, conștient, fără grabă, un mic ritual, fără grabă, practic, în timp ce respirația se liniștește. Da? Când inspirăm, se activează sistemul simpatic, când expirăm, se activează sistemul parasimpatic. De asta e bine să respirăm în mai mulți timpi ca să activăm acest sistem parasimpatic. Deci, practic, abia încet, conștient, fără grabă, poate deveni un mic ritual somatic, da? În timp ce respirația se liniștește. De asemenea, vreau să menționez că efectul calmant nu-l atribuim doar proprietăților energetice demonstrate ale apei, ci poate veni și din această
stare de prezență, da? Respirație, atenția interoceptivă și mesajul implicit transmis corpului. Acum am timp să primesc, da? Apa nu reglează singură sistemul nervos, însă oferă corpului una dintre resursele fundamentale pentru a reveni mai ușor la echilibru. Și acesta este motivul pentru care primul pas în codul vitalității începe cu hidratarea. Și acum, cu permisiunea voastră, vă voi prezenta instrumentul pe care îl utilizez și îl recomand clienților mei de mai mult de 8 ani de zile pentru a ne menține corpul în echilibru, să avem o energie zilnică pentru toate proiectele pe care vrem să le inițiem și să le dezvoltăm. De altfel, o soluție perfect adaptată ca noi să putem menține corpul natural în procesele lui naturale, chiar dacă trăim în acest mediu sintetic. Și soluția pe care vreau să o propun este oferită de Coral Club Internațional, companie care ne oferă soluții complete pentru o viață împlinită și activă, un sistem de sănătate universal și care este prezentă pe piață de 26 de ani. Compania are în portofoliu peste 200 de produse, însă ceea ce o face diferită față de alte companii este sistemul în 5 pași de sănătate durabilă, are niște principii foarte simple, care urmează, practic, necesitățile corpului. Practic, îl reașează în funcționalitatea lui de bază, în acea stare de echilibru, homeostazie. Și cei 5 pași sunt extrem de simplu, încât devin ușor un stil de viață. Eu însă îmi parcurg am integrat acest sistem în viața zilnică prin hidratare, iar de 2 ori pe an, practic, parcurg pașii 2, 3, 4. Așa că, și așa cum le recomand și celor peste mai mult de 1000 de clienți cu care am interacționat în ultimii 8 ani de zile. Primul pas e hidratarea, așa cum am spus, și în acest pas hidratarea are drept scop stoparea declinului energetic celular, adică să nu mai consume corpul mai multă energie pe a elimina toxinele, ci pur și simplu prin această hidratare să ajutăm corpul să le elimine ca să putem să ne pregătim corpul pentru următorii pași. Al doilea pas reprezintă purificarea și susținerea microbiomului prin, practic, toxinele generate de paraziți, hepatotoxine, neurotoxine, sunt eliminate prin programele de purificare a microbiomului. În această poză este parașildul cel portocaliu. O altă etapă, aș putea numi 2, 3, 4 o singură etapă, că are loc practic purificarea, curățarea și detoxifierea regenerativă celulară. Pasul 3 cu curățarea de toxine liposolubile. Prin hidratare 80% din toxine se eliberează, că 80% din toxine sunt de tip hidrosolubil și avem nevoie și de produsele din programul Coral Detox Plus pentru a elimina și toxinele liposolubile, a reface membrana celulară cu componentele din pachet. Și de asemenea, detoxifierea regenerativă celulară, Colovada, cu care reușim să ne refacem și colonul, da? Funcționalitatea colonului. Apoi pasul 5 sau după ce curățăm, eliminăm, revenim în corp să punem resursele necesare. Aici este practic nutriție celulară inteligentă, oferim corpului ce are nevoie. Acesta este un pas în principiu adaptat nevoilor fiecărei persoane. Au ajuns foarte multe persoane la mine care afirmă că au o alimentație sănătoasă și nu neg acest lucru. Dar fără să curăți organismul de tot ce nu ar trebui să fie acolo, orice nutrient nu va ajunge în celulă. E ca și cum ai mânca cea mai bună mâncare dintr-o farfurie murdară. Nu prea îți vine. Da? Bun, în concluzie, dacă ar fi să rețineți o singură idee din întâlnirea de astăzi, aceasta ar fi: nu întotdeauna avem nevoie să producem mai multă energie. Uneori avem nevoie să reducem ceea ce consumă inutil energia pe care deja o avem. Iar atunci când reducem ceea ce ceea ce consumă inutil resursele și oferim practic ceea ce are nevoie, corpul începe să facă ceea ce știe el să facă de milioane de ani. Să se regenereze, să se echilibreze, să funcționeze mai bine, adică să fie vital.
Și atunci organismul începe să-și recupereze capacitatea naturală de autoreglare, vitalitate și energie. Pentru că vitalitatea nu este un lux și nu este un trend de wellness, este responsabilitatea noastră a tuturor, a fiecăruia, da? Și înainte de a vă răspunde întrebărilor voastre, înainte de a intra în sesiunea de întrebări și răspunsuri, vă las un link pentru a putea accesa un test de vitalitate și soluția de hidratare propusă de Coral în urma rezultatului testului. O să o pun acum în chat. Ok. Și de asemenea vă invit să accesați din e-mailul pe care l-ați primit când ați intrat în această sesiune, linkul grupului WhatsApp și acolo veți primi înregistrarea diferite resurse și posibilitatea de a adresa întrebări despre cum se poate implementa acest proces în viața de zi cu zi și adaptat, desigur, obiectivelor voastre de sănătate personală. Da? Și acum sunt bucuroasă să răspund întrebărilor voastre. O să vă rog să vă deschideți microfoanele.